Și atunci, ok, mi-am revenit. Eu îi las mai departe în pace. Da, pe ei zice, eu nu fac nimic, nu mă implic în politică. Îi las în pace. Mi-am revenit. Trec 3 ani, 4 ani, 5 ani, nu știu. Îmi dă dosarul mai departe. Speranța mea este să închid o dată urmărirea, să pot să vă arăt și vouă dosarul din ce-i Cel mai compus. corect, să fii transparent, da. Să vă arăt la toți. Uitați, pe asta m-a arestat, dacă vi se pare normal. Și după aceea le rezolv pe toate, dar după aia ce garanție am că peste 5 ani nu mă arestează din nou? Pentru altceva. Pentru alt motiv. Aici este problema. Dacă eu tac din gură, ăla tace, toți tăcem din gură. Da? Ne vedem de viață. Ce garanție avem că nu vom fi arestați din nou? Nu toți. Ăștia care nu suntem cu ei. Iar ca să fii cu ei, trebuie să-ți vinzi sufletul. Păi noi am murit la Revoluție prin bunicii noștri, unchii noștri. I-am avut în familie persoane care au fost acolo împușcate în Timișoara, da? Păi ea pentru ce naiba au murit? Ca mie să-mi fie frică să vorbesc când închid ăștia TikTok-ul? Așa am ajuns. Să-mi fie frică să-mi dau cu părerea că mă pun ăștia pe liste desecretizate, SRI, pe primul loc ca și cont? Pe ce naiba am făcut eu? Am susținut pe Călin Georgescu că mi-am exprimat părerea și am spus, bă, oamenilor, bă, ajunge. Am tăcut, am lăsat capul jos, i-am lăsat la putere 10, 20, 30 de ani. Am ajuns în faliment, am ajuns în arest. Păi unde naiba să mă bage în mormânt? Aia vor. Trebuie să fie un punct de final. Trebuie să fie un punct în care spunem stop, dați-i la o parte, lăsați-i și pe alții. Băi, nu se mai poate. Au înghețat pensiile în timp ce au anulat alegerile. Ne costă 200 milioane alegerile, n-avem bani de pensii, dar avem bani de alegeri să le facem din nou. Păi și nimeni să nu zică nimic? Să zicem, da, mă las, asta este, n-avem ce face. Nu? N-avem ce face? Na, ei conduc. În ideea asta că n-avem ce face, ne-au tăvălit pe jos până acum. În continuu aud, bă, nu te pune cu sistemul, bă, nu te pune, vezi ce-ți face, bă, ai grijă, bă, fii atent pe unde mergi, bă, nu știu ce. Pe bun, eu n-am avut nimic de a face cu el și am ajuns arestat. Ce să-mi facă? Să mă omoare? Că ce? Că nu mai rezistăm? Păi, la un moment dat, țara o să fie jos, la pământ. Nu mai este mult, dacă nu este deja, da? Au înghețat pensiile, în curând nu o să le mai dea. Că nu vor mai avea la un moment dat de unde, o să intrăm în faliment. Știți cine ne va salva? Tot Uniunea Europeană, cum i-a salvat și pe greci, probabil. Tot adică prin împrumut, nu? Sau? Împrumut și conducerea țării, care oricum este luată teoretic, o să fie luată și practic. Dar la un moment dat, românii nu o să mai reziste. Eu zic că la un moment dat o să este lângă noi. Și dacă pot să am mai departe o implicare pentru această trezire, da, o să am ce să povestesc când voi fi bătrân. Că am fost acolo. Bunicii mei au fost acolo în 89, eu am fost în 2025. Dar asta este povestea pe care o scriem. Sau suntem lași și ne o luăm peste bot în continuare, sau scriem istorie. Dar ca să înțeleagă și oamenii, acest partid practic susține cauza și principiile expuse de domnul Georgescu. Nu ai vreo legătură cu domnul Georgescu sau este o inițiativă luată de tine? Pentru mine, domnul Călin Georgescu a fost o lumină, o trezire, a fost o speranță care eu n-am mai avut-o. În ultimii ani eu n-am mai mers să votez cu siguranță la prezidențiale. Am considerat că degeaba merg. Când mai mergeam, votam pe cel care era antisistem tot timpul, adică pe Vadim Tudor îl votam. Pentru că ăsta era împotriva celorlalți și vreau să-i dau putere, să mai poată să spună cineva ceva. Dar știam că nu o să iasă el. Eram sigur că nu o să iasă. Dar ce are în plus domnul Georgescu față de Vadim Tudor? Nu, e diferit total. Sunt persoane diferite, deoarece domnul Vadim Tudor transmitea un mesaj adevărat. Din anumite principii era adevărat, din anumite puncte, doar că îl trimitea foarte agresiv, foarte nepoliticos mai departe. Domnul Călin Georgescu îl trimite sub o formă foarte politicoasă, poate prea politicoasă pentru clasa politică ce răspunde cu nerușinare la anumite probleme, cum ar fi voturile. După cum ai văzut, ne arată pe TikTok domnul Ciolacu cum ei și-au împărțit voturile, că i-a dat lui George Simion voturi care... Cu jocul ăla, ascultări și nu judecăm. Păi da, am luat o razna. Deci noi în 2025 am luat o razna. Deci noi arătăm cum fraudăm alegeri pe TikTok și ne doare fix în talpa de la pantof de ce spune poporul.
Adică îmi arată direct că votul meu n-are nicio valoare. Pe cum iei votul și îl dai la ăla? Să-l dai la ăla? Cum ai că ați dat voturile? Cum ai că dai voturi? Pe voturile ai votat și se numără. Nu poți să dai votul. Decât dacă tu, practic, votezi pentru altcineva. Pe cum adică? E că ei împart voturi? Ce bă, dați și la 10.000 de voturi. Cum poți să dai 10.000 de voturi? Că nu înțeleg cum poți să dai. Poți să dai doar dacă fraudezi alegerile, fraudezi voturile. Iar ei ne arată pe pagina domnului Ciolacu, da mă, știi că ai spus să nu dăm votul la Simion? Da. Ei bine, noi am dat. Păi și ne uităm toți și unii dau like, unii dau comment, bă, dar nimeni nu se sesizează. Nu se sesizează CCR-ul, nu se sesizează DICOT-ul, poliția, DNA-ul, nimeni nu se sesizează. Voi vă dați seama în ce țară trăim? Deci ăștia ne scuipă și noi cerem o batistă să ne ștergem. Și atât, mergem mai departe. Și mai dăm obrazul celălalt să ne scuipe și aici. Asta este la ora actuală. Și atunci un om care de 24 de ani muncește în business, eu adică, are 5 copii de crescut, are o nevastă de 16 ani și a trecut prin toate rigorile business-ului ca să ajungă unde este, cum să mă uit la măscăricii ăștia, la clovnii aceștia care au ajuns să ne conducă, cum îmi spun în față că, Căline, n-ai nicio valoare, ești zero. Păi eu plătesc milioane la stat ca să se plimbe președintele aici colo cu avionul când ăștia la alți de la celelalte țări merg cu avion de linie? Păi am luat o razna, a făcut recorder acel material, da? Ne-am uitat la el și atât! Acolo s-a terminat. Am uitat, am comentat, am zis, bă, ce că Iohane, s-a terminat. Am văzut alt material cu casa, că de 7 milioane renovare. Casa care se pregătește de 7 milioane renovare, da? Din banii statului, da? Ne-am uitat, am râs, împăratul, s-a terminat. Asta așteaptă și cu această acțiune pe care o avem și noi și alții. Ei acum consideră că noi am început, manifestăm, ieșim, facem un protest azi, un protest mâine, iar la un moment dat ne săturăm și noi de atâtea proteste și ne revenim la normal. Că am vorbit de normal la început. Ei bine, care e normalul? Normalul este să înghiți în sec, să treci mai departe. Da? Asta a ajuns la ora actuală să fie normalul. Ridicăm mâna de câteva ori, după care ne doare mâna și la un moment dat nu mai ridicăm deloc și tot ei mai departe ne sărăcesc, iau împrumuturi. Împrumuturile astea sunt luate pe spinarea copiilor noștri. Copiii noștri o vor trage mai tare decât am dus-o noi. Iar ei nu o să mai fie la putere atunci. Ați văzut ce a făcut astăzi sau ieri, nu mai știu, domnul Ciolacu? A zis, guvernul lui Câțu ne-a băgat în situația asta. Câțu a fost premier, ne-a făcut praf, ne-a nenorocit cu miniștrii care i-a avut, da? A fost apărut la televizor, am văzut și eu la Bobby, am văzut pe canal. După care arăta acolo în liste. Ministrul dezvoltării în guvernul lui Câțu era cineva de la UDMR. Același UDMR și ministrul este astăzi la finanțe. Deci vine Ciolacu și zice, bă, ăștia care au fost, ne-au făcut praf. Ne-au omorât, mă, țara, mă, vai de noi. Și după aia te uiți, el lucrează cu aceeași echipă. Da. Păi ce faceți? Deci actoria asta cât mai durează? Eu înțeleg că ei ne cred proști, dar până și prostia la un moment dat evoluează și te faci puțin mai deștept decât ai fost. Dar ei în continuare ne-o dau pe poezia aia. Bă, ăla dinaintea mea, știi că era o glumă foarte tare care ne spuneau noi în sistemul nostru corporatist, management. Aveam o glumă, când ajungeai director general, îți dădea 2 scrisori. Zicea, băi, în caz că ai probleme, deschizi prima scrisoare. Și ok, toată lumea ajungea la probleme, da? Se deschidea prima scrisoare, scria, dă vina pe ăla dinainte. Și începeai și zici, bă, directorul nenorocit dinainte ne-a făcut praf compania, abia reușesc să o clădesc din nou. Și o perioadă mergea, oamenii înghițeau, zicea, bă, nenorocitul ăla dinainte, da. Băi, după aia iar ajungeai la probleme, mergeai că te-ai scrisoarea a doua, o găseai acolo băgată undeva, prăfuită, o scoteai, citeai, zicea, pregătește 2 scrisori. Da, că-i gata, știi? Cam așa cred că este și acum. Zi-mi nemulțumirea ta de ieri de la protest. Ce ziceai tu înainte. Adică ce te-a nemulțumit? Sau... Da, eu când am început această susținere pentru domnul Călin Georgescu și pentru această mișcare suveranistă, această mișcare naționalistă,
A fost, eram foarte, chiar și acum mă gândesc, bă, ce mi-a lipsit, mă. Știi, mă, când ai întrebat Da, urmăritorii tăi. Că tu... Bă, eram așa de bine, Da. eram cu ATV-urile la o ieșire, cu băieți, cu un alta și liniștit, frumos, sănătos, sătul, eram acolo seara, mi-amintesc că era un proțaf frumos, mâncam cu toții și zic, băi, stai mă că noi poi mâine votăm. Și întreb pe băieți, zic, bă, voi cu cine votați, măi? Păi ăștia cu ce se votează? Deci dai seama ce bine pregătiți erau. Am zis, bă, suntem praf. Deci hai să fac un TikTok, să întreb pe cei care sunt mai bine instruiți decât mine, bă, voi pe cine votați? Și am pus o întrebare, măi, în 3 ore, că eram tot acolo, în 3 ore, 8.000 de mesaje. 99% Călin Georgescu. Nu știam cine este Călin Georgescu. Am căutat atunci pe internet, pac, mi-a apărut filmul în care face baie în lac. Mamă, zic, de al meu. Mi-a plăcut. Ceva diferit. Deci, ce mi-a plăcut la domnul Călin Georgescu este că e un om diferit. Noi vrem ceva diferit. Ne-am săturat de același tipar, că ei doar se schimbă la față, dar în inimă toți au fost și sunt la fel. Și mi-a plăcut că este ceva diferit, mi-a plăcut cum gândește, mi-a plăcut cum vorbește, mi-a plăcut cum arată, prezență, dicție, gândire, idei bune. Și credința. Credința în Și Dumnezeu. credință, bineînțeles. Și ceilalți o mai dau cu credința, că nu lipsesc când e ceva de... Bă, nu prea am auzit pe ceilalți Nu? politicieni. Am văzut la Sfânta Paraschiva, erau toți prezenți acolo, pupau tot ce era de pupat, au lustruit ce era de... Ba, erau acolo, am văzut că lucea după ei. Și am zis, mai îmi place. Și am zis, ok, votez Călin Georgescu. Eu, soția, tata, deci familia care cu mine au votat Călin Georgescu. Mai și nu știu ce m-a luat pe mine după aceea valul, așa din pas în pas. Am mai spus o vorbă, l-am mai văzut, am mai spus încă o vorbă. După aceea ne-au anulat alegerile, m-am înfuriat pentru că eu vroiam să iasă președinte, mai ales m-am bucurat că a ieșit. După aia am văzut pe cineva care susținea și după aia zis că nu mai susține. Nu mi-a plăcut, că am trecut și eu prin treaba aceasta cu Iuda meu. Fiecare are Iuda lui, adică Pe partea aia, nu? Da, De... să nu judecăm, știi? Da. Ascultăm, dar nu judecăm. Fiecare cu Iuda lui. Și mai departe, pas cu pas, m-am trezit că devin susținător public a domnului Călin Georgescu. M-am trezit să apar și în listele seriului, că într-adevăr l-am probat. M-am trezit și cu TikTok-ul închis, de 650.000 de urmăritori, cu bifă, cu tot ce trebuie, că n-a contat deloc lucrurile acestea. Și iată că la un moment dat eram atât de mulți, dacă îți amintești, ESO, am amintire cu doamna Șoșoacă când spune Căline, te susțin, era în lacrimi, te susțin. Da, la un moment dat l-a susținut. În live a zis sau a făcut material? Cred că era live și după aia a apărut ca material. Dar am filmarea, nu asta. Ana Maria Gavrilă, înflăcărată total. De la pot, nu? Da, de la pot, înflăcărată. Ea nu există, susține până sânge Călin Georgescu, pentru că ei așa au și luat practic loc în Parlament. Ei nu existau pe hartă. Nimeni nu le-ar fi dat șanse și n-ar fi făcut nimic dacă nu începeau cu Călin Georgescu. Adică și știu asta și noi știm asta. Toată lumea știe asta, nu să spun altceva. Că nu sunt ei ceva figuri celebre care, mamă, pe ăștia vrei să-i votezi. Că îmi spune și mie cineva cine e Ana Maria Gavilă înainte de Călin Georgescu? Că eu am Da, doar... păi și eu cu câteva zile într-un live am avut... Asta spun, plăcerea. ea s-a născut odată cu el. Deci, aceste partide suveraniste mici, plus George Simion, care își menține mai departe, din câte am văzut, mai departe își menține susținerea pentru Călin Georgescu, chiar dacă apar tot felul de zvonuri că e cu el, nu e cu el, că doar se dă ca să crească el, măi, el susține, face fapte. Eu nu știu ce spune lumea, eu îl văd că omul susține, da? Avem nevoie de astfel de persoane. Ei, plus mulți alții, mulți tiktokeri care îl susțineau. Păi și uite așa, lipa, cum trece ziua, tica-taca, păi mă trezesc că pe TikTok nu prea îl mai susține multă lume. Adică erau mult mai mulți la început. Pac, am mai picat câte unul, mai picat câte unul, mai picat. După care mă trezesc că domnul Călin Georgescu face un apel, l-am auzit cu toții, ca pe 10 ianuarie să fim toți la față la CCR, în București, da? Păi, eu am luat-o de bună. Zic, bă, toată lumea anunță. Eu am anunțat, am organizat epace.ro, mișcarea noastră. Câți care... v-ați strâns până acum? 60.000 suntem. Cred că am depășit 60.000. Dar încă nu ești tu decis dacă o să-l transformi în partid sau Am nu. spus că la 100.000, împreună cu cei care am făcut până aici, decidem împreună. Nu va fi doar decizia mea, vreau să am 12 persoane, împreună cu ele vom decide la o masă rotundă ce facem. ONG,
partid, organizație, habar n-am. Sau rămânem doar o mișcare. Și atunci noi am organizat, avem pe fiecare județ organizator, mașini, microbuze, ăștia care au organizat 3 zile au fost centraliști. Adică doar la telefon au răspuns, stăteau cu bateria legată în telefon. Și am adus 8.000 de persoane pe liste scrise, cu nume și prenume, 8.000 de persoane am adus din țară, noi. Da? Pe lângă cei 8.000 tot de la noi au venit, fără noi, din diaspora, cu trenul, așa mai departe. Și pe lângă aceștia, cu siguranță, din București. Da? Deci din 20.000 de oameni, eu zic că 12.000 au venit de la noi. Adică mai mult de jumătate au venit din chemarea noastră. Evenimentul de ieri a fost un succes, dar eu ieri m-am trezit că, păi de unde sunt cei de la SOS? Că erau suveraniști, nu? Nu sunt. Nu am văzut pe nimeni. Ai văzut tu că și ai fost? Nu. Unde sunt cei de la POT? Păi e o pancardă, e un drapel cu potul, e ceva. Unde este potul? Măi, au oameni în Parlament. Au oameni în Parlament, nu? Au deputați, au senatori. Unde sunt deputații, senatorii POT? I-a văzut cineva? Eu nu i-am văzut ieri. Am văzut de la AUR câțiva care au venit, da, să ne salute, dar restul n-am văzut. La AUR am văzut și eu. Da, de la AUR am văzut și eu. Dar de la aceste partide care au beneficiat maxim de imaginea domnului Călin Georgescu, am văzut doar pe Ana Maria Gavrilă că se certa cu un jandarm. De ce? Că nu e gardul bine pus. Păi ultimul lucru este să te cerți cu jandarmii.